Nu trebuie să le temem. Dacă ne temem, am pierdut viața, am pierdut existența. De ce frățurile voastre v-ați botezat, v-ați îmbrăcat în Hristos? Și în Hristos trebuie să trăim. Ce înseamnă Hristos? Suferința, viața crucii. Când e vorba despre o distrugere a noastră a creștinătății, va lua sigur întâi matca, va lua mănăstirile, pentru că de aici emană totul. Occidentul le-a luat icoanele, a luat Sfânta Cruce, le-a luat mănăstirile și au rămas în haosul în care trăiesc. În sectarism, în budism, în hinduism, în toate influențele străine. De aceea, frățiile voastre, aveți un singur scop, să ne mântuim. Și scopul mântuirii vine din sfăduința noastră, dobândirea Harului Sfântului Duh, prin trăire și prin nevoință. E bună cultura, dar să știți că este și o foarte otrăvitoare. Nu suntem pregătiți pentru a preîntâmpina acest flagel, această iscusință drăcească care este în școala noastră modernă. Iar și mari sfinți care au învățat în școli păgâne, nu era chiar așa de diabolic cum e veacul nostru, 20-21. Credincioșii n-au nevoie de savanță acum, e plină lumea. Au nevoie de oameni sfinți, au nevoie de trăitori, oameni care să atragă Harul lui Dumnezeu. Și ce ne-a luat acum în viața noastră? Ne-a luat copiii, dragii mei. Acum sunt decimați copiii și nu mai sunt. Dacă în sfârșit acum sunt nevoile acestea, nu, la ora actuală nu-i trebuie mai mult decât să avem, ce spuneam și mai înainte, o unitate între noi. Să ne formăm în sfârșit o legătură de care să poată, mă rog, oarecum rezista împotriva blocului ăsta rău care vine peste noi. Deci unitate dintre noi. Și această unitate nu vine decât printr-o dragoste desăvârșită, printr-o rugăciune de plină și pentru o ascultare.